Și tânărul ăsta te iubește? Eu sunt atât de proastă încât să-mi închipui că da. Știi ce nu înțeleg eu? Da? Că această escapada mea nu ți-a deschis ochii asupra pericolului ce te așteaptă. Nu vorbi. Un viitor jalnic. Vai. Plin de riscuri și de decepții. Da, mă rog. Treaba ta. Treci și tu printr-o criză ta. Să sperăm că va fi la fel de scurtă ca și a mea. Esther, dă-mi șansa să aștept să-ți treacă. Dar mi-e teamă, Florin. Mi-e teamă că această criză a mea e de mai lungă durată. Poate chiar interminabilă. Dar nu te mai recunosc. Da? Foarte bine. Înseamnă că de-abia acum mă vezi cu adevărat. Până acum nu mă vedeai din pricina obișnuinței. Vezi cât de-a dracului e omul. Că dacă mi-am schimbat de prinderile, mă vezi din nou? Să știi că aș da orice să te văd mereu. Eu cunosc un mijloc. Care? Închide ochii și întreabă-mă. Esther, pe cine iubești tu? Ochii închiși. Esther, pe cine iubești tu? Pe tine, idiotule. Repetă. Pe tine, idiotule. Nu, e nedrept, nu merit. Te iubesc, prostule. Și de-abia acum te iubesc bine. Până acum te iubeam rău. Adică te înfrumusețam, te retușam, știi, ca în fotografiile alea proaste. Doamne, ce absurd ești. Ce absurd ești. Cum poți să crezi că eu aș putea să mă îndrăgostesc pe o dată de un alt bărbat? Și ce stupid am fost eu să o cred pe mucoasa asta când mi-a spus în prima seară. Știi ce? Da. Aranjez voia Julian în America și îi fac o reclamă răsunătoare. Dar dacă îi spunem? Păi, las că îi spun eu. Lian! Lian! Ești amabilă! Să vii puțin, te rog! Ei bine, ei bine, s-a aranjat! Pleci la Hollywood! Da! La Hollywood! Da, pleci singură! Ce-ai spus? Am spus că Florent îți îngăduie să pleci la Hollywood, dar că el rămâne. Are o treabă. El trebuie să se însoare cu nevastă sa. Lian, noi suntem prea bătrâni ca să mai descoperim America. Florin, e adevărat? Da, e adevărat. Da, fi liniștită, îți voi organiza voiajul. Și te credeam loială. Păi am învățat și eu câte ceva. E ultimul tău cuvânt, Florin? Da, ultimul. Tu pleci, eu rămân. Perfect. Nici o soluție nu putea să-mi convină mai bine. Cabotinul se întoarce la cabotin. Tenorul și prima donna. E logic. La azil! Duceți-vă să vă sfârșiți viața la azilul actorilor! În Europa te înnăbuși! Îmi trebuie ceva nou! Îmi trebuie spațiu, aer, soare! Lumina reflectoarelor! Căcat! Tu nu prea ai avut timp să te ocupi de educația ei. Știi ce? Las-o să plece. Ia te uită.
Noutăți? Muzica americană. Noroc că nu mi-a aruncat mie discurile. Ester, știi ce am hotărât? Părăsesc comedia franceză. Vin la tine la teatru și jucăm împreună. Doamne ferește! Nu? Tu rămâi acolo unde ești, eu unde sunt. Cât trăim, noi nu jucăm amândoi. Nu, după moarte, dacă avem norocul să ne întâlnim cu Shakespeare, o să rugăm frumos să ne scrie o piesă și atunci s-ar putea să jucăm împreună. Să știi că n-am să te mai las să pleci niciodată. Ce să fac? Să plec? Dar tu crezi că eu am înnebunit? Nu, nu. Lulu este în mașină cu bagajele. Noi trebuie să plecăm, Florent. Nu în America. Noi trebuie să plecăm în Scoția. Am primit o telegramă de la copii și noi de 3 zile suntem... Blesse mon cœur d'une langueur monotone, tout suffocant, tes blêmes quand sonne l'heure. Je me souviens. Bunici. Da, bătrâne. Et je pleure. Et je m'en vais. Au vent. Qui m'emporte de ça.